Dragilor, azi am pentru voi o rețetă delicioasă, ideală pentru zilele de vară. Este vorba despre o mâncărică cu cartofi, vinete și chifteluțe în sos de roșii. Rămâneți până la final pentru a vedea cum am pregătit-o. Pentru aproximativ 4 porții avem nevoie de 2 vinete, pe care le tăiem la ambele capete, iar apoi le decojim. Le tăiem pe jumătate, iar apoi fiecare bucată o vom tăia în fâșii lunguiețe, exact așa cum puteți să vedeți și pe imagine. Apoi le așezăm într-o strecurătoare, adăugăm aproximativ un sfert de linguriță de sare peste ele, le amestecăm bine pentru ca sarea să intre în interiorul acestora și le lăsăm la odihnă timp de jumătate de oră. În acest timp ele își vor lăsa din acea amărăciune pe care o conțin. Este bine să punem și un castron de dedesubtul strecurătoarei. Între timp ne ocupăm de chifteluțe. Avem nevoie de jumătate de kilogram de carne de porc tocată, peste care răzuim 2 căței de usturoi și jumătate de ceapă. Batem și un ou și îl punem în această compoziție pentru a lega foarte bine carnea. Punem un sfert de linguriță de sare, piper măcinat după gust, o linguriță de boia dulce și de asemenea 3 linguri de pesmet. Introducem mâna curată în compoziție și amestecăm foarte bine toate ingredientele. După ce am frământat foarte bine carnea, începem să dăm formă chifteluțelor, ne umezim mâinile cu puțină apă, după care le dăm forma acestora. Eu le-am făcut lunguiețe și le-am aplatizat puțin, pentru că în așa fel se vor așeza mult mai bine în cratiță. Încercăm să luăm cantități aproximativ egale de carne când dăm formă chifteluțelor, pentru ca acestea să iasă cam de aceeași mărime. Punem apoi o tigaie la foc în care adăugăm 5-6 linguri de ulei, îl lăsăm să se încingă, după care putem să punem chifteluțele la prăjit. După cum vedeți, nu am folosit foarte mult ulei pentru a prăji chifteluțele. Le vom lăsa aproximativ 1 minut pe fiecare parte la foc iute, timp în care decojim și 4 cartofi. După ce s-au rumenit pe o parte, le întoarcem și pe cealaltă și le lăsăm tot așa 1 minut. În acest timp ne ocupăm și de cartofi pe care îi vom tăia pe jumătate, iar apoi în fâșii lungi. Scoatem apoi chifteluțele din tigaie și le așezăm într-o farfurie în care am pus și prosoape de hârtie pentru a mai elimina din excesul de ulei și în același ulei, în tigaie, adăugăm cartofii pe care îi vom prăji timp de 3-4 minute pe fiecare parte. Când se văd puțin rumeni, îi întoarcem și pe cealaltă parte. În acest timp ne ocupăm să tocăm și jumătate de ceapă mărunt și de asemenea jumătate de ardei gras roșu pe care îl vom tăia în cubulețe. Când s-au rumenit cartofii la suprafață, îi scoatem din tigaie, trebuie să ținem cont că aceștia la interior nu sunt gătiți, decât i-am trecut prin acest ulei pentru a le da un gust cât mai plăcut. Între timp vinetele și-au lăsat destulă apă, așa că le luăm pe fiecare în parte și le trecem printr-un șervețel sau prosoape de hârtie pentru a elimina excesul de apă, iar apoi le vom așeza în tigaie, în același ulei și le vom prăji timp de 2-3 minute pe fiecare parte sau până când se văd ușor rumene. Când s-au rumenit pe partea de la bază, le întoarcem și invers. Veți observa că ele au absorbit uleiul din tigaie, dar nu este necesar să mai adăugăm. Apoi le scoatem din tigaie, trebuie să ținem cont că și acestea sunt gătite doar pe jumătate. Punem o cratiță mai mare la foc în care adăugăm 1-2 linguri de ulei. După ce s-a încins, adăugăm ceapa și ardeiul tocat. Le vom căli aproximativ 3-4 minute cu un praf de sare, iar când acestea s-au înmuiat puțin, adăugăm și un cățel de usturoi tocat mărunt. Mai gătim totul încă 1 minut, după care putem să adăugăm 4-5 roșii pasate, puteți să folosiți și din conservă dacă nu aveți proaspete. Le încorporăm foarte bine și le vom mai găti timp de 3-4 minute, după care așezăm cartofii în cratiță. Printre cartofi așezăm și chifteluțele. Ținem cont că și acestea în mijloc nu sunt foarte bine gătite, așa că se vor găti împreună cu cartofii. Adăugăm o cană de supă de carne sau apă dacă nu aveți și lăsăm totul să fiarbă timp de 15-20 de minute. Punem piper măcinat după gust, de asemenea sare dacă este necesar și acoperim cratița. Dacă doriți, acum puteți să mai puneți și ceva ierburi aromatice, eu am pus puțin oregano și puțin busuioc. Iar după 15 minute adăugăm și feliile de vinete. Acestea se fierb foarte repede, în 10 minute vor fi gătite, așa că acoperim din nou cratița și lăsăm totul să fiarbă încă 10 minute. La final, după ce am oprit focul, putem să presărăm pe deasupra verdeață tocată mărunt, puteți folosi pătrunjel sau busuioc.
Eu am ales busuiocul pentru că merge foarte bine cu sosul de roșii și vinetele. Așa arată mâncărica, trebuie să vă spun că este delicioasă. Încercați-o și voi pentru că cu siguranță vă va încânta. Dragilor, dacă v-a plăcut rețeta, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!